plafonul de sticlă al holului de onoare fiind mobil, putând fi acționat de un motor electric, astfel că în nopțile senine de vară oaspeții puteau admira cerul din interiorul acestuia. Fiecare sală este o operă de artă, decorată cu atenție la cel mai mic detaliu. Iar biblioteca are chiar și o ușă secretă, deghizată de un raf de cărți fals, care deschide calea spre un pasaj pe care regele îl putea folosi Regele Carol era mare pasionat de biliard, iar unul dintre partenerii lui de joc, la care probabil nu v-ați fi așteptat, și nici eu, era chiar poetul Vasile Alexandri. În inima munților Bucegi, la poalele pădurilor de brazi și de fagi, pe malul râului Peleș, se ridică unul dintre cele mai frumoase castele ale Europei. Acesta este unic, nu doar prin frumusețea lui, ci și prin inovațiile care l-au făcut cunoscut în lume. Vorbim despre primul castel din lume complet electrificat, un palat care îmbină în principal eleganța italiană și estetica germană, pe linii renascentiste, o reședință regală. Am un concurs pentru voi. Urmăriți clipul până la capăt pentru că veți descoperi 3 întrebări despre istoria și secretele castelului Peleș. Iar 5 dintre voi care vor răspunde corect la întrebări vor primi ca premiu această carte superbă despre istoria castelului Peleș, publicată de editura Curtea Veche Publishing. Premiile sunt sponsorizate de editură și pe această cale doresc să le mulțumesc. Așa că fiți atenți pentru că răspunsurile se ascund chiar în poveste. Bună ziua, dragi pasionați de istorie! Sigur ați ghicit că mă aflu la Castelul Peleș. Acesta este, după Castelul Bran, al doilea cel mai vizitat monument istoric din țară, după numărul de turiști care îi calcă pragul anual. Castelul are peste 170 de camere și 30 de băi, toate decorate într-un stil unic. Deține o colecție impresionantă de vitralii, unele având până la 400 de ani. Vitralii aduse din Elveția și Germania. Deține o colecție impresionantă de arme și de opere de artă. Se spune că acesta are chiar și tuneluri secrete care îi fac legătura cu gara Sinaia sau cu pădurile din prejur. Și nu în ultimul rând, el poartă între zidurile sale povestea dinastiei care a clădit România modernă și a înfăptuit visul de unire. Așadar, rămâneți aproape pentru a afla secretele și a descoperi minunățile sale. Este o reședință regală clădită într-o viață de om, căci regele Carol I a vizitat aceste locuri chiar din primul său an de domnie, iar lucrările la castel au fost continue până în 1914, anul morții suveranului, an de când castelul are forma de astăzi. Deci se poate spune că de-a lungul întregii sale domnii, regele a pus piatră peste piatră pentru această clădire simbolică, așa cum a pus piatră peste piatră pentru realizarea României moderne. Castelul avea dotări foarte moderne pentru acea perioadă, plafonul de sticlă al holului de onoare fiind mobil, putând fi acționat de un motor electric, chiar din anul 1883, anul inaugurării sale în prima etapă, astfel că în nopțile senine de vară oaspeții puteau admira cerul din interiorul acestuia. De asemenea, castelul avea încălzire centralizată, fiind considerat prima construcție de acest fel din Europa, care a beneficiat de o asemenea utilitate. Calculul realizat în epocă arată că, în perioada 1875-1914, adică pe toată durata proiectului, s-au cheltuit pentru întreg domeniul Peleș circa 16 milioane de lei aur. Și cum un leu aur valora $12 la finalul perioadei, realizăm că acesta a costat 192 de milioane de dolari din banii de atunci, adică echivalentul a 31,1 miliarde de dolari în banii de astăzi. Și nu în ultimul rând, acesta are niște săli spectaculoase, cu povești fascinante, cu secrete, dar și colecții impresionante. Așadar, rămâneți aproape că și le vom vedea împreună. Dar haideți mai întâi să aflăm împreună povestea castelului. Chiar și amplasarea acestuia are simbolistică pentru noua dinastie, dar și o motivație sentimentală aparte pentru regele Carol I și regina Elisabeta. Totul începe în 1866, atunci când Carol de Hohenzollern-Sigmaringen devine domnitor al României. Acesta a făcut mai multe vizite la Sinaia împreună cu soția sa, regina Elisabeta, ei petrecându-și vara în chiliile mănăstirii Sinaia.
Peisajul spectaculos al bucegilor și liniștea pădurilor i-au cucerit. Munții din zonă, amintindu-le de Alpii natali. Și cei doi și-au dorit aici o reședință de vară. Totuși, construcția edificiului a fost aleasă să fie într-o regiune fără semnificație istorică, memorabilă pentru România, într-un loc neatins de mâna omului, tocmai pentru a sublinia o linie nouă pe care va merge țara sub noul suveran. Un nou început pentru România. Dar hotărârea decisivă de amplasarea castelului aici a venit dintr-un motiv de suflet pentru cuplul regal. Și acest lucru ne este spus de o poveste transmisă pe cale orală, astfel că, în 1874, când fetița de 4 ani a celor doi, principesa Mărioara, era în agonie, fiind bolnavă de scarlatină și luptându-se pentru viața ei, ea le-a cerut insistență părinților: vreau să mă duc la Sinaia să beau apă din Peleș, referindu-se la râul Peleș. Iar dorința ei avea să devină simbolul afectiv al deciziei regelui de a clădi aici o reședință, pentru a avea aproape memoria ei pentru totdeauna. Și pentru urmăritorii mei fideli, aceasta este prima întrebare a concursului. Ce dotare tehnologică l-a făcut să fie primul castel de acest tip din lume? Și reveni la construcția castelului. Lucrările la castelul Peleș au început în 1873 și, așa cum v-am menționat, construcția a reprezentat un proiect de suflet al regelui pe întreaga durată a domniei sale. Acesta a ajuns la forma pe care o vedem astăzi în 1906, după două etape distincte de construcție. Prima desfășurată între 1873 și 1883, avându-i ca arhitecți pe vienezul Wilhelm von Doderer și pe germanul Johannes Schulz, iar cea de-a doua între 1890 și 1914 sub îndrumarea arhitectului ceh Karel Liman. Când Carol I l-a angajat pe von Doderer, acesta i-a venit cu 3 propuneri inspirate din arhitectura renascentistă franceză a castelului de pe Valea Loarei, dar și din arhitectura palatelor vieneze de pe Regenstrasse. Totuși, regele a refuzat aceste proiecte dintr-un motiv foarte simplu. Materialele pentru ele trebuiau importate, iar infrastructura lipsea cu desăvârșire în România acelor ani, în special în Sinaia, așadar regele a abordat problema invers. Le-a cerut oamenilor săi din comitetul de construcție al castelului să facă un inventar cu ce materiale se găsesc în vecinătate, pentru a putea fi aduse cu ușurință pe șantier, ca mai apoi arhitectul să facă proiectul în funcție de ce este disponibil. Astfel că importate au mai fost doar marmura și fierul. Iar arhitectul austriac, cu această nouă cerință, a venit cu un proiect simplificat, realizat în stilul neorenascentist german, Fachwerk, adică stilul german medieval de construcție al caselor tradiționale în zona montană. Regina Elisabeta, care era cunoscută și sub pseudonimul Carmen Silva, fiind scriitoare, avea să descrie extrem de plastic activitatea de pe șantier. Citez: se găseau acolo la lucru italieni și români pentru zidărie, țigani pentru căratul pietrei și al varului, albanezi și greci săpau la carierele de piatră, germani și austrieci la lemnărie, turcii coceau cărămida, francezii desenau, englezii măsurau. Pe șantier întâlneau 100 de costume naționale și se vorbeau 14 limbi. În toate idiomele, pe toate tonurile cântau, se certau, se înjurau, un amestec pitoresc și zgomotos, de oameni, de cai, de boi și de bivoli. Regele era întotdeauna pe schele, conducând lucrul. Din când în când mă urcam și eu, dar coboram iute și alergam pe malul Peleșului, să stau de vorbă cu el. Astfel că rezultatul a fost similar cu un șalet elvețian cu 2 etaje, fiind lucrat în metoda germană de construcție Fachwerk. Și avem și o imagine cu forma inițială a castelului Peleș. Iar aspectul revoluționar pe care vi l-am menționat, Peleșul a fost primul castel din lume complet electrificat. Energia era produsă de o centrală hidroenergetică, construită chiar pe râul Peleș. Acest detaliu arată viziunea modernizatoare a regelui Carol I. Peleșul a avut parte de un marketing neobișnuit, dar demn de el și de acea perioadă, căci cu ocazia inaugurării acestuia, regina Elisabeta a publicat, sub pseudonimul său literar, Carmen Silva, care înseamnă Cântecul Pădurilor, primul său volum de povești, intitulat Poveștile Peleș. Așadar, sărbătoarea de la castel din 1883 este întâmpinată de regina scriitoare, cu o serie fermecătoare de povești, având toate subiecte legate de acesta și de locurile lui. Poveștile erau născocite de ea despre natura mitică, despre oamenii și obiceiurile românești din împrejurimile castelului Peleș. Câteva exemple ar fi Robia Peleșului, Caraimanul, Omul, intenția reginei fiind de a face cunoscut castelul prin intermediul literaturii.
Etapa a doua de construcție din 1890. Castelul a căpătat forma nouă și mărită începând cu 1896. Arhitectul Liman transformând micul castel de munte în edificiul monumental care ne încântă astăzi. Acesta îi modifică proporțiile, înălțimile, suprafețele, diversifică stilurile arhitecturale folosite, aducând elemente de stil italian, arhitecturii preponderent germane. Noua arhitectură pune accentul pe 3 turnuri, iar turnul cu ceas devine elementul central al compoziției. Înălțat în 1906, acesta găzduiește un ceas cu 3 cadrane, care a fost creat de fabrica de ceasuri de turn a Curții Regale din Bavaria. Și aceasta este forma pe care o are și astăzi. Familia regală a României petrecea aproximativ jumătate de an la Castelul Peleș, de obicei între lunile mai și octombrie. În sezonul rece, în schimb, se muta la Palatul Regal de pe Calea Victoriei, în București. Și este vorba despre regele Carol I și regina Elisabeta, primii care au locuit efectiv la Peleș. Regii următori au preferat însă alte reședințe de pe domeniul Sinaiei. După cum urmează, regele Ferdinand și regina Maria au locuit la Castelul Pelișor, care le-a fost destinat încă de când erau principi moștenitori, iar regele Mihai mai târziu la Castelul Foișor. Activitățile oficiale și ceremoniile regale, în schimb, se desfășurau în continuare la Castelul Peleș. Cât despre regele Carol al II-lea, el a petrecut mai mult timp la Palatul din București. Astăzi, Castelul Peleș aparține familiei regale a României, prin majestatea sa Margareta, custodele coroanei, fiind retrocedat în anul 2008. Deși este o proprietate privată a Casei Regale, castelul este administrat de Muzeul Național Peleș, aflat în subordinea Ministerului Culturii și funcționează ca muzeu deschis publicului. Totuși, familia regală îl poate folosi ocazional pentru ceremonii și evenimente oficiale. Desigur, acesta a fost reamenajat și pe interior, a ajuns să numere până la 170 de camere și 30 de băi, pe care le vom admira și noi cât de curând. Rămâneți aproape. Privit din exterior, Castelul Peleș pare desprins dintr-o carte de povești germane, arhitectura lui fiind un amestec de neorenascentism german cu accente gotice și fachwerk, după cum am spus. Fațadele sunt decorate cu lemn sculptat și picturi murale realizate de artiști renumiți. În partea centrală se ridică turnul de onoare, cu o înălțime de 66 de metri, vizibil de la mare distanță. Regele Carol I străjuiește castelul, proiectul său de suflet și de toată viața, statuia lui fiind situată pe terasa din dreptul fațadei principale. Curtea castelului este compusă din cele 7 grădini terasate, care completează imaginea de palat regal. Au fost construite în stil italian și sunt dispuse pe mai multe terase, cu fântâne arteziene și statui de marmură de Carrara realizate de sculptorul Raffaello Romanelli. De asemenea, mai observăm și statuia reginei Elisabeta. Terasa creează un cadru spectaculos pentru fotografii și plimbări și este foarte populară și astăzi. Aici vedem intrarea de onoare în castel, dar nu era folosită de familia regală, ci doar de oaspeții de rang înalt, căci, după cum vom vedea, aceștia foloseau sala armelor pentru a intra în castel. Și, în ultimul rând, observăm 2 turnuri de epocă care străjuiesc drumul de acces la castel. Și pentru participanții la concurs, aceasta este a doua întrebare. Care dintre cei 3 arhitecți pe care i-am menționat i-a dat castelului forma de astăzi? Haideți să vizităm împreună încăperile lui superbe. Dar adevărata magie a Castelului Peleș se descoperă atunci când pășești în interior. Fiecare sală este o operă de artă, decorată cu atenție la cel mai mic detaliu. Intrarea principală în castel este prin ușa de onoare. Ea conduce către vestibulul de onoare, de unde pleacă o scară interioară monumentală, numită Marea Scară de Onoare, care duce în holul de onoare. Deci, după cum putem observa, onoare este cuvântul cheie. Scara aceasta este sculptată din lemn de nuc și urcând pe ea ajungem într-un repaus,
de unde putem admira tablourile unor conducători medievali, înrămate în lambriu și așezate asemenea pictorul dintr-o biserică. Mai sus, holul de onoare este prima încăpere în care intrăm și care ne copleșește prin grandoare, îmbrăcate în lemn sculptat, iar vitralele mobile lasă lumina să pătrundă într-un joc spectaculos de culori. Observăm că are și câteva balcoane interioare, care erau folosite de orchestră în timpul recepțiilor regale. Practic așa erau întâmpinați oaspeții de onoare. În vestiblu se află o placă de bronz cu versurile compuse de Vasile Alexandrii, cu ocazia inaugurării. Citez: Eu, carul și al meu popor, zidit am într-un gând și dor, în timp de lupte al meu regat, în timp de pace al meu palat. Am încheiat citatul. Holul de onoare se află la parterul înalt al castelului și a fost construit în anul 1911, pe locul unei curți interioare, în stilul renașterii germane. În afară de scara de onoare, care duce în vasta sală centrală a castelului, holul de onoare mai are o scară de lemn, în formă de spirală, pe care o observăm sus, așezată în colțul de nord-vest al holului, care a fost opera sculptorului Gheorghe Stănescu. Admirăm figurinile sculptate și se pare că în sală există aproximativ 2000 dintre acestea, căci 140 de artiști sculptori au lucrat ziua și noaptea, timp de 6 luni neîntrerupt, la decorația holului. Plafonul este un luminator de sticlă, cu vitralii superbe și poate fi deschis fie cu ajutorul unui motor electric, fie manual. Lucru posibil încă de la inaugurarea castelului, în forma de astăzi, adică din 1906. Deci imaginați-vă efectul impresionant. La orele târzii ale verii, din holul de onoare, familia regală și oaspeții puteau admira cerul și stelele. Mai departe, pașii ne duc către sălile cu una dintre colecțiile spectaculoase ale palatului, și anume sala armelor. Și iată ne ajungi și la întrebarea a treia. Fiți atenți în continuare pentru a afla care dintre sălile palatului a găzduit Consiliul de Coroană care a decis inițial neutralitatea României în Primul Război Mondial. Rămâneți până la final pentru a afla de asemenea și condițiile de înscriere în concurs. Sala armelor. Aici se găsește una dintre cele mai bogate colecții de arme și armuri din Europa, cuprinzând peste 4000 de piese, spade medievale, armuri de cavaleri germani, dar și arme rare, otomane și persane. Interesant la această sală este că ea era folosită pentru accesul în castel al familiei regale. Este de fapt holul de intrare al suveranilor în castel. Iar piesa de rezistență a colecției este o armură medievală completă pentru cal și cavaler și o sabie militară manufacturată în secolul al XV-lea în Germania, cu destinație specifică pentru aristocrați. Colecția este una dintre cele mai diversificate și mai valoroase din Europa, datând din secolele XIV-XIX și reprezentând 500 de ani de istorie militară a continentului și a lumii. Carol a adăugat aici și arme utilizate în război de independență împotriva Imperiului Otoman. Astfel că printre artefacte care s-au aflat aici se numără poata redutei Vidin și sabia lui Osman Pașa, comandantul Plevnei, cucerite de armata română în acest război. Deci suveranul păstra cu mândrie aceste trofee de război, care au marcat independența de stat a României. Mai departe admirăm apartamentul de lucru al regelui. Este un ansamblu compus din mai multe camere, iar prima prin care trecem este anticamera biroului regesc, pe care o remarcăm decorată cu tablouri din Veneția. Aceasta are o ușă cu remarcabile vitralii care duc pe o terasă care era un loc discret de refugiu pentru suveran, unde publicul nu a avut niciodată acces. Intrăm în biroul regelui. Acesta este sobru, elegant și funcțional, deși decorat cu multe detalii de artă, toate gândite și așezate la locul potrivit de regele Carol I. Masa de lucru a regelui este de dimensiuni modeste, dar elegant și minuțios ornat. Vis-a-vis de ea putem să observăm un pupitru destul de original, la care regele obișnuia să stea în timpul primirii în audiență. Biroul are o colecție de tablouri, printre care admirăm un portret al reginei Elisabeta în tinerețe cu principesa Mărioara, despre care am vorbit că s-a stins din viață la vârsta de numai 4 ani. De asemenea observăm un dulap din lemn de nuc sculptat, decorat cu colonade grecești corintice care străjuiesc o mică colecție de porțelanuri. Admirăm și un șemineu original, cu decorațiuni de ceramică viu colorate. Biroul a fost folosit de regele Ferdinand, de regele Carol al II-lea și de regele Mihai, dar aceștia nu mai locuiam la palat, după cum am spus, ci la pelișor, respectiv foișor.
În colț este loja pentru convorbiri, proiectată ca un foișor de lemn frumos sculptat, unde suveranul avea discuții cu musafirii mai apropiați. Din biroul regelui se trece în bibliotecă, aflată în spatele unei minunate uși de lemn sculptat. Mobilierul acesteia este din stejar. Aici se găsește o colecție de cărți meticulos adunate și elegant legate în piele, cu litere de aur, iar biblioteca are chiar și o ușă secretă, deghizată de un raft de cărți fals, care deschide calea spre un pasaj pe care regele îl putea folosi spre a ajunge într-un mod discret în apartamentul său de la etaj. De la liniștea dedicată studiului trecem acum într-o încăpere învăluită în acorduri înălțătoare, prima dintre cele 3 săli de muzică ale reginei Elisabeta. Sala de muzică de la parter. Ne întâmpină o sală superb decorată, cu bun gust și vitralii superbe executate în atelierele bavareze, îngerași muzicanți și picturi alegorice din poveștile reginei, publicate sub pseudonimul Carmen Silva. Aceasta are o importanță culturală și istorică deosebită, fiindcă acolo aveau loc seratele muzicale și literare ale reginei, căci în timpul șederilor sale la Sinaia, aceasta organiza aceste serii una după alta, fiind foarte pasionată de arte și cultură și dornică să sprijine tinerele talente pe care le descoperea. Aceasta considera că este datoria ei de regină, dacă nu a reușit să-i ofere țării un moștenitor, să-i lase națiunii moștenire culturală. Observăm în sală instrumentele sale muzicale, cum ar fi pianul Bechstein, harpa, vioara, partiturile și operele acesteia aflate pe masă. Vitralele au o poveste interesantă, și anume că acestea au fost dedicate lui Vasile Alexandri, principalul colaborator literar al reginei, și ele ilustrează scene din scrierile literare ale acestuia. Sala de muzică mai are o valoare și din alt punct de vedere, căci este printre singurele care mai există din vechiul castel, căci restul a fost complet refăcut în a doua etapă de construcție, după cum am spus. Iar sala este importantă și din punct de vedere istoric, cum nu ne-am fi așteptat, căci în sala de muzică s-a ținut istoricul Consiliul de Coroană în care s-a decis neutralitatea inițială a României în primul război mondial. Următoarele săli ne vor purta în călătorie prin Europa, dar și într-un colț de Orient, căci mergem să admirăm spectaculoasele săli de recepție ale palatului, care sunt decorate în stiluri diferite. Și prima oprire este Italia, căci începem cu sala florentină. Este prima dintr-o suită de 3 saloane și găzduiește 2 tronuri regale, astfel că în zilele noastre, Casa Majestății sale o mai numește și Sala Tronului. Aceasta este decorată în stilul neorenașterii italiene, are plafonul din lemn de tei sculptat și aurit, picturi superbe ca în palatele italiene, precum și 2 monumentale candelabre de Murano. Tot aici admirăm oglinda decorată cu motive florale realizate din sticlă colorată, tot de Murano, în care putem observa picturi de pe plafon și care ne dau senzația că admirăm portretul unui personaj alegoric. Acest superb șemineu a fost executat în marmură de Paonazio și are motive inspirate din creația lui Michelangelo, Buonarroti, având o miniatură a monumentului creat de acesta pentru Lorenzo di Piero de Medici în capela cu același nume din Florența. Călătoria noastră continuă către Veneția, iar drumul care separă cele 2 orașe, în mod simbolic, constă din această ușă superbă cu decorații în relief. Salonul venețian. Acesta se mai numește și Sala Coloanelor sau Sala Oglinzilor, căci această încăpere are tavanul sprijinit pe numeroase coloane de marmură și are o frumoasă alternanță de oglinzi realizate din cristal de Murano și de coloane, care dau originalitate, profunzime și eleganță spațiului. Salonul venețian a fost gândit ca loc de primiri oficiale, iar astăzi este folosită pentru recepții, cu ocazia lui 10 mai, fost aniversarea regalității, a decorărilor regale și a adineuri oficiale. În această sală este așezată orchestra militară cu ocazia recitalelor a marile mese de seară care sunt găzduite în sufrageria regală, pe care vom vedea și noi. Următoarea sală oferă un contrast spectaculos față de ce am vizitat până acum și se numește Sala Maură. Este decorată cu mozaicuri, arcade și motive orientale. Aceasta îți dă impresia că te afli într-un palat realizat în stil arabesc. În mijloc se află o mică fântână decorativă, care completează atmosfera exotică. Această monumentală încăpere a fost decorată de arhitectul francez André Lecomte Dunuy, care a și supervizat lucrările. Arhitectul s-a inspirat din arhitectura spaniolă și maură. A realizat fântâna pe care o vedem în capăt din marmură de Carrara, cu
cu intenția de a aminti oaspeților de legendarele palate ale șeicilor din Granada, din timpul ocupației Maure a Spaniei. Aceasta are și o remarcabilă colecție de arme, căci pe pereți sunt 10 panoplii de arme vechi orientale originale, unele încrustate cu sidef, aur și pietre scumpe. Din sala Maură se mai poate intra în 2 încăperi foarte frumoase, care nu fac parte din tur, dar pe care vi le voi menționa. Prima este salonul turcesc. Încăperea are pereții și plafonul îmbrăcate în oglinzi și brodării turcești admirabile. Era utilizat de fumoar de către domnii musafiri ai castelului. Iar următoarea sală în care putem intra este sala de biliard și de șah. Aceasta este o cameră frumos proporționată, decorată în stilul renașterii germane, cu o mare masă de biliard în mijloc. Tot în sală observăm o superbă masă primită cadou de regele Carol I, pe care este gravată harta României de atunci. Regele Carol era mare pasionat de biliard, iar unul dintre partenerii lui de joc, la care probabil nu v-ați fi așteptat, și nici eu, era chiar poetul Vasile Alexandri. După cum am spus, acesta era oaspetele reginei în sala de muzică, dar se pare că își făcea timp și pentru o partidă de biliard cu regele. Pașii ne poartă mai departe prin coridorul de vest, spre scara care ne duce la etajul castelului. Este superb decorat, cu oglinzi de cristal în stil baroc, de origine venețiană, cu rame argintate, frumos decorate, cu sticlă colorată de Murano. Acesta se aseamănă cu o navă dintr-o biserică gotică. Înainte să trecem mai departe, ne atrage atenția o cameră cu semnificație deosebită. Fasul și importanța sufrageriei regale de la Apele sunt anunțate încă de pe coridorul din fața ușii. Această sală era destinată impresionării oaspeților familiei regale și aici se țineau dineurile oficiale. La etaj urcăm tot pe covorul roșu și admirăm casa scării placată cu lambrirul din lemn de nuc, înfrumusețată cu tapiserii cu scene alegorice și mitologice și, în ultimul rând, păzită de acești falnici străjeri realizați din lemn. La etaj, prima care ne întâmpină este sala de marmură. Aceasta, de fapt, este un coridor lung și îngust, cu pardoseala și pereții din materialul care îi dă numele, decorat în stilul neorenașterii venețiene. Admirăm colonade grecești și frontonul triunghiular care aduc cu intrarea într-un templu grecesc, care străjuiesc vitralele superbe din capătul holului. De asemenea, observăm și această banchetă frumos sculptată în marmură și decorată cu lei, ca și simbolul ale regalității, care este flancată de 2 cabinete renascentiste negre, care erau folosite de obicei pentru păstrarea lucrurilor de valoare. Aceasta găzduiește și o tapiserie flamandă, care ilustrează o scenă numită Dreptatea împăratului Traian. Sala a fost gândită ca o anticameră răcoroasă, de unde intră invitații în sala de concerte a reginei Elisabeta, pe care o vom vedea, numită și sala de concerte, sau Marea Sală de Muzică, unde aveau loc seratele muzicale ale acesteia. Iar printre personalitățile de marcă din domeniul muzicii care au concertat aici este George Enescu. Acesta a fost descoperit de regină ca un copil talentat și aceasta i-a facilitat cariera, așa cum a făcut cu toate talentele pe care le-a descoperit. Deasupra șemineului observăm o pictură foarte frumoasă cu regina într-un cadru alegoric. Tabloul numindu-se Regina ascultând vocile pădurii, realizată de pictorul Jean-Jules Antoine Lecomte Dunuy și ilustrând inspirația pe care o avea aceasta atunci când locuia pe acest domeniu feric, înconjurat de pădure, unde și-a scris majoritatea lucrărilor literare. Este una dintre cele mai spațioase încăperi din castel. Are pe pereți lambriul de nuc și de stejar, este tapetată cu piele de cordoba în relief. Iar la capătul celălalt al sălii, o orgă Rieger cu 2 claviaturi, care sunt prezente atât în această sală cât și în sala mică de muzică pe care urmează să o vedem. Iar regina însăși le interpreta piese clasice oaspeților. Și în ultimul rând, deasupra orgăi se află un balcon-galerie din lemn de nuc sculptat, pentru corul sau orchestră. Printr-o ușă strâmtă alăturată orgăi trecem în camera mică de muzică. Aceasta este îmbrăcată toată numai în stejar, lucrată aproape fără sculpturi, iar mobilierul și decorațiile sunt asiatice. De asemenea, observăm și un frumos set indian din lemn de tec, oferit reginei cadou de Maharajahul de Kapurthala. Și după cum am spus, orga din sala precedentă are aici claviatura identică cu cea de dincolo. O scară îngustă de stejar duce la garderobă, o cameră unde locuia camerista reginei, adiacentă de cea unde lucrau croitoresele.
Tot printr-o ușă îngustă din lemn de săgeat sculptat, pătrundem în iatac, adică în dormitorul cuplului regal. Cameră rămasă în istorie prin faptul că acolo a închis ochii regele Carol I. Observăm ca și în restul castelului faptul că pereții și tavanul sunt acoperiți cu lemn de nuc, observăm patul dublu și, de asemenea, remarcăm că aceștia aveau chiar și o mică capelă. Pe coridor, într-un loc aparent obișnuit, un detaliu ne atrage atenția. Și este corespondentul culoarului secret din bibliotecă, care este conectat direct la apartamentul regelui. Aceasta este bine mascată în decor, iar accesul către culoar se putea face apăsând aceste butoane. Dar acum, din motiv de securitate, nu mai acționează. Peleșul a fost considerat de regele Carol I ca și locul de scaun al casei regale. Așadar, primea aici pe toți reprezentanții caselor regale ale Europei și miniștrii plenipotențiari ai acestora. Schimbăm registrul camerelor germane și intrăm într-un salon franțuzesc, destinat suveranilor străini, găzduiți de familia regală. Apartamentul Rococo. Din apartament, prima cameră pe care o vedem este salonul roșu, un salon iatac în stil Ludovic al XV-lea, care este bogat decorat, cu pereți de lemn frumos pictați în alb și auriți până la jumătate, iar sus decorați cu roșu. Camera este împodobită cu tablouri, precum celelalte încăperi importate din castel. Printre cei mai notabili membri ai caselor regale amintim împăratul Franț Iosif al Austro-Ungariei și împărăteasa Elisabeta, soția sa, sau Sisi, Alfred, duce de Edinburgh, tatăl viitoarei regine Maria, arhiducele Franz Ferdinand, a cărui asasinare a dus la declanșarea primului război mondial. Suveranii erau chiar foarte primitori, iar în cazul împărătesei Sisi, aceștia chiar au așteptat-o personal la gara din Sinaia și au făcut un tur al domeniului și împrejurimilor. A doua cameră a apartamentului se află lângă salonul roșu și a fost concepută ca budoar și are o asemănare cu apartamentele noastre moderne, albul creând senzația de spațialitate. Și ultimul apartament pe care îl vizităm în acest castel este apartamentul imperial. Acesta a fost amenajat între anii 1905-1906 cu ocazia vizitei, care n-a mai avut loc, a împăratului Franț Iosif al Austro-Ungariei, invitat la celebrarea jubileului 40 de ani de domnie a regelui Carol I. Acesta este decorat în stilul barocului austriac, numit și stilul Maria Tereza, și are în componența sa 7 camere, dintre care cea mai spațioasă încăpere, camera de lucru, este cea pe care o putem vedea și noi. Ne atrag atenția coloanele torsadate din lemn, care sunt unice în castel, candelabrele din cristal de Boemia, pereții tapetați cu piele de Cordoba, iar în spatele sălii observăm patul apartamentului imperial. Înainte de a părăsi castelul, holul de onoare ne întâmpină pentru ultima dată cu splendoarea sa. Castelul Peleș nu este doar o construcție sumptuoasă, ci este un adevărat testament al viziunii regelui Carol I și a familiei regale care a modernizat România și a realizat visul său de unire. Acesta este un loc unde arta, istoria și natura sunt bine armonios. Nu uitați de concursul nostru. Acum că știți cele 3 întrebări, condițiile de participare sunt: trebuie să fiți abonat la canalul meu, să activați clopoțelul de notificări și să scrieți în comentarii particip plus #concurs Peleș. Iar răspunsurile la întrebări trebuie să mi le trimiteți în formularul pe care l-am lăsat în primul comentariu al video. Succes! Iar câștigătorii vor fi anunțați în următorul video. Dacă totuși nu doriți să participați la concurs, vă invit să-mi scrieți în comentarii care dintre stelele castelului v-au plăcut cel mai mult. Iar dacă vă place munca mea, mă puteți susține o mulțumire sau pe Patreon.
Până data viitoare, nu uitați, România ascunde comori istorice și arhitecturale unice, iar Peleșul este una dintre ele. Pe curând!